Doar 0-0 în FCSB, voluntari, pas greșit al liderului campionatului nostru. Pe de altă parte, se înscrie într-un trend pe care l-am observat în această etapă, o etapă în care Farul nu a reușit să se impună acasă cu Cluj. Craiova pierde ceva mai devreme în fața Petrolului pe propriul teren, iar Rapidul face doar egal la Oradea cu UTA. Îi salut pe Basara Panduri și pe Nicolae Dică, mă bucur că suntem împreună. Pandi se uită la clasament, ne uităm cu toții la clasament. CFR Cluj are o oportunitate mare mâine de a se apropia de FCSB la doar un punct. E și faza aia a penaltiului, trebuie discutată, a posibilului penalti, însă dincolo de asta, ce ai înțeles din meciul ăsta și din, până la urmă, din... neputința până la un anumit punct a FCSB-ului. Ocazii au fost câteva ocazii. Exact, n-am înțeles nimeni nimic. Încă de la început mi s-a părut un FCSB greoi. Tot ce s-a făcut în prima repriză a fost static. Au ajuns destul de greu la poartă. Au făcut ei niște schimbări după la pauză, în minutul 46 și... În repriza a doua au fost ceva ocazii, exact cum zici, dar cea mai mare este bara lui Băluță în minutul 90 plus 5. Mă așteptam să nu marcheze, pentru că era un jucător care, din momentul în care a intrat până în momentul ăla, ziceai că nu știe ce trebuie să joace, în primul rând. Adică era confuz el cu jocul la Băluță. Da. Dacă vorbeam de bara din minutul 90 plus 5, adică mă așteptam să nu marcheze, pentru că nu avea niciun fel de încredere, nicio pasă bună, niciun dribling, nimic. Totul greșit. Te-a șocat prestația lui Băluță? Nu șocat, că nu mă șochează nimic. Până la urmă te aștepți la lucrurile astea. Când jucătorii joacă, 45 de minute, habar n-ai cât joacă, pot juca și așa. Dar până la urmă, acolo, în partea dreaptă, l-ai avut pe Rotariu, în prima repriză, care și el, da, e la primul meci, nu poți să discuți deloc. Intră Băluță, după care se schimbă, mai trece și vârf de atac pe final Băluță. Adică nici jucătorii n-au înțeles nimica, nici nimeni n-a înțeles nimica din meciul ăsta. Rezultatul te miră, așa, nu mă așteptam la rezultatul ăsta. Mai ales că este primul meci fără gol al FCSB-ului în campionatul ăsta. Nic. Da, într-adevăr, nu ne așteptăm ca FCSB-ul să nu marcheze la un meci pe teren propriu și cu voluntari, o echipă care nu trecea într-un moment bun. Luase 23 de goluri. Da, am văzut o echipă FCSB care, într-adevăr, a dominat jocul, s-a dus peste adversar, a încercat să pună presiune, dar foarte puțin. Într-adevăr, și-au creat câteva ocazii de a marca. În prima repriză foarte puține, a doua repriză mai multe și prin introducerea lui Miculescu, care a intrat bine, a avut două ocazii, două șuturi bune la poarta adversă, dar foarte puțin, pentru că nu am văzut, mai ales de la ieșirea lui Coman, nu am mai văzut jucători care să dribleze. Jucători care unul contra unul să elimine om din joc, pentru că aici trebuie să faci diferența. Când întâlnești echipe de genul cum au fost cei de la Voluntari Astăzi, care vin în 30 de metri cu toată echipa, se aglomerează în zona centrală foarte mult, trebuie să încerci să scoți mingea la margine și să iei unul contra unul acolo să poți să faci diferența. Sau să faci ceea ce au făcut la ocazia lui Companie, unde au jucat din prima pe zona centrală și Companie a rămas singur cu portarul. De la ieșirea lui Coman a intrat Avi Popescu, care el are calitatea asta, dar din păcate pentru el nu a reușit să o facă în seara asta. Dar a fost foarte greu, pentru că cei de la Voluntari, cum spuneam și înainte de joc, ne așteptam să facă acest joc defensiv în 30 de minute, să joace contraatac și chiar au avut o 3-4 contraatacuri în care puteau să marcheze. De la un anumit moment mi s-a părut că n-au mai avut nicio frică cei de la Voluntari. Adică dacă în prima repriză am avut impresia că au respect așa față de FCSB, de la un anumit moment nici măcar nu mi se pare că a mai pus FCSB presiune. Păi, dar i-au lăsat că... Adică și faza cu dovadă faptul că tu ai minutul 95 pe contraatac. Ocazia lui Băluță, nu pe vreun atac organizat. Asta înseamnă că Voluntariul venise să joace fotbal, venise peste tine. Mai ales după ieșirea lui Companiu, care, să spui că într-un meci cu o asemenea echipă duci mingea la margine și vii cu centrări,
după și la companie, chiar cum spui tu, cei de la voluntari parcă au fost și mai relaxați, că știind că nu mai au în care un jucător bun de cap, un număr 9, să spunem, care are o lovitură bună de cap, poate că le-a fost și mai multe, au lăsat pe cei de la FCSB să ducă mingea în zonă laterală, pentru că de acolo și de acolo să vină cu centrări, pentru că nu le puneau probleme. Vreau să vedem faza posibilului penalti. E până la urmă singura, cred că, discutabilă, da? În meciul ăsta, după care o să revenim, pentru că e de discutat și de Rotariu, de Băluță, să revenim, pentru că și Nic vreau să-mi spună părerea. Asta este o fază complicată, la limită. Să-mi spuneți părerea voastră. Mingea aia atinge mâna clar lui Paz, da? Întrebarea este, e penalti sau nu? Nic, părerea ta. Asta este clar că lovește în mână mingea. Aici se vede. Dar acum, distanța de corp, dacă... Așa, nu se vede că ar fi, eu știu, mâna la o distanță mare de corp. Dar am mai văzut meciuri în care s-au dat penalti la faze de genul ăsta. Ok, tu ce zici? E sau din punctul tău de vedere, e penalti sau nu? Cred că putea să dea penalti, da. Tu zici că se putea da penalti. Da. Pandi. Așa cred. Cojocarul VAR, să spunem. Ai spus bine, este o fază complicată, clar că îi dă în mână, mingea nu se ducea pe poartă, da. Uitându-mă, se duce pe lângă poartă. Da. Deci apară cu poartă. Mi se pare totuși că e într-o poziție firească mână, adică nu știu dacă poți să dai în situația asta pe mână. În general ai văzut că acum fundași și trebuie să duc, îi spun mâinile la spate când să duc spre un adversar cu mingea. Uite cum face Di Cardinio, care e în fața lui, vezi, el se duce cu mâinile la spate. Paz nu se duce cu mâinile la spate. Întrebarea este, până la urmă, întrebarea văzând faza asta este, trebuia chemat Barbu la VAR sau nu trebuia chemat? Este o fază interpretabilă sau nu este o fază interpretabilă? Pentru că dacă... Întotdeauna trebuie să iei unitatea... Care e unitatea de măsură? Da? Dacă, părerea mea că dacă l-ai chemat pe Găman la Arad, la UTA cu FCSB, da? Dacă l-ai chemat la VAR pentru faza aia, Saboș Covaci, logica îți spune că și aici ar trebui chemat. Apropo, da, uite, la UTA cu FCSB, acolo aveam mâna, pantea undeva pe aici. Nu avea aici, să zic, în lateralul corpului, undeva să se spate. Astea sunt întrebări. Când mai chemi? Că aici, de fapt, nu mai știm noi. Când chem, când nu chem. Tu zici mai degrabă că nu e Pandi, nu? Tu tin să crezi că nu e penalti. Da. Dar tin să crezi că trebuie chemat la VAR să analizeze arbitru? Asta nu știu regula exact cum e, ce e acolo cu VAR-ul, dar uitându-mă aici, nu mi se pare că mâna este într-o poziție nefirească. Ok, da. Nu, parcă o trage, parcă se ferește, nu știu dar exact ce vrea de la să VAR facă. Și... Deci ideea centrală, chiar dacă nu a dat în prima fază și chema de la VAR, se spune vină și vezi că poate să fie penalti. Da. Și se ducea, vedea și spunea nu e penalti. Dar se poate, nu? Da, nu se poate întâmpla și chestia asta. Măcar să-l fi chemat... Ideea e dacă trebuia chemat sau nu trebuia chemat la VAR. Asta este întrebarea. Noi, de exemplu, noi nu știm 100% dacă a fost penalti sau nu a fost. Asta înseamnă că putea să fie chemat să vadă dacă a fost sau nu. Păi nu, în momentul când nu-l cheamă, e clar că cei din cabina VAR nu consideră că chiar sunt siguri că nu este nimică. Da. Bă, asta înțelegi. Eu nu înțeleg, eu nu mai înțeleg mare lucru. Ideea este când trebuie chemat și când nu trebuie chemat. Dacă îl chem la Arad, cred că îl chem și aici, în mod normal. Mă gândesc. Probabil nu a fost penalti. Dar cum ți se pare că e mâna? Tinzi mai mult spre ce? Spre poziție firească? Nu știu. Nu cred că ar exista o unanimitate, dacă mă întreb pe mine. Nu, dar asta spun, că de-aia nici nu ți-am zis 100%. Mâna nu mi se pare îndepărtată. Nici mie. Nu mi se pare neapărat într-o poziție nefirească. Nu mi se pare. Plus că el o trage, o face, o are natural acolo. Ia. Nu, și o trage, se ferește. Vine din lovirea mingii să duce mâna în spate. Dar nici nu duce mâna spre minge. Nu. De asta spun. Nu duce mâna spre minge. Hai să vedem ce spune Marin Dună, îmi cer scuze. Drept să fiu, nici astăzi FCSB-ul, deși cea mai bună echipă din punctul meu de vedere, nu și-a creat destule situații de a marca. Ba, din contră, am avut noi câteva situații foarte bune, aceea lui Florea destul de mare, unde
puteam pleca și cu cele 3 puncte. Nu e puțin adevărat că și ei au avut acea bară, deci e echitabil rezultatul. Cum ați reușit să îi blocați pe cei mai buni jucători de la FCSB și cei mai periculoși în același timp? Le știam forța ofensivă, știam gurile lor de foc, practic, eu știu, un Olaru, un Coman. Am făcut dublaj în zonele respective unde jucau ei și am reușit. Dar cel mai mult blocul funcțional al echipei a funcționat foarte, foarte bine. Mișcarea de translație, tranziția pozitivă, tranziția negativă, le-am făcut bine și merită felicitați băieții pentru acest rezultat. Totuși, victoria nu apare, chiar dacă trec etapele. Da, nu apare. Era nemaipomenit dacă apăreau trei puncte astăzi. Vă dați seama că moralul echipei era cu totul altul. Dar și așa, sunt convins că vom aborda foarte bine jocul cu Sepsi și să sperăm că vine și victoria. A fost penalti la acea fază pe care au reclamat-o cei de la FCSB? Chiar n-am văzut nicio reluare și nu pot să mă pronunț. Eu cred că arbitrajul a fost corect per ansamblu, n-a creat probleme. Chiar nu i-am văzut nici pe cei de la FCSB să reclame ceva după joc. Deci eu cred că a fost ok arbitrajul. Mulțumesc! Cu drag! Da, l-am auzit pe Dună. Urmează să vină și cei de la FCSB și aveai tu o observație, Pandi, când e... Pentru tine? Când e pentru tine, vezi tot timpul. Brus dioptriile. Tot, orice, chiar dacă ești la 70 de metri. Mi s-a părut, am văzut acolo ceva, sigur, m-am uitat și imediat după să văd, e mână acolo, nu știu ce. Când te întreabă pe tine, n-am văzut, nu mă uit, nu m-am uitat. N-avem nicio tabletă pe bancă. Nimic, n-avem nimic. N-avem nimic, n-am văzut nimic. Da, în fine, probabil că se va lămuri mâine la minutul 91, Costel Zota va veni cu o analiză. Iarăși sunt sigur că cei de la FCSB vor avea de discutat, pentru că aici e, cred eu, problema și aici va fi argumentul lor, da? Ce a fost la meciul cu UTA și ce a fost aici. De ce l-ai chemat atunci, de ce aici nu-l chem. În fine, imediat vine Rotariu, nu știu dacă a început. Cum vi s-a părut Rotariu? Vă așteptați să joace așa? Cum a jucat? Eu da. Da. Nic? Da, pentru că este primul joc. A avut acea fază la ocazia lui Companiu, pentru că el i-a dat pasa aia filtrantă lui Companiu. Hai să-l ascultăm, scuză-mă. Ok. Cum îți explici faptul că nu v-a ieșit nimic în această seară? Câteodată sunt meciuri în care, indiferent ce faci, cât de mult muncești, nu câștigi sau nu dai gol. Pentru tine, cum a fost contactul cu tot ceea ce ai găsit aici? A fost bine. Am vrut să fac mai multe, să ajut echipa să câștige, să din păcate nu am reușit. Te așteptai să joci titular chiar din primul meci? Eu m-am pregătit, mi-am făcut antrenamentele 100% și îmi voi face antrenamentele 100% și când voi avea șansa de a juca, voi fi pregătit. Dar cum te simți în momentul în care Gigi Becalia anunță că Rotariu va fi titular și tu abia ai semnat contractul? E o presiune suplimentară? Nu, sau? De asta am venit să joc și să-mi fac datoria. Normal, erau șanse mai puține ca să joc din prima sau... Ai fost și tu puțin surprins, sincer. Da, după o săptămână jumătate de antrenamente, însă am avut șansa și îmi pare rău că nu am reușit să câștigăm. Acesta a fost planul pe care l-ai discutat cu staful tehnic, să joci doar o repriză sau... Indiferent cât joc, eu o să-mi fac datoria cât pot. Cum crezi că a fost acest prim examen pentru tine? Pentru că știi că toți jucătorii de la FCSB, atunci când vin la primul meci, susțin un examen de maturitate, de foarte multe ori. Nu știu cum să răspund. Păi, nu știu dacă e examen, pentru că eu am experiență, am fost la multe cluburi, la multe campionate, alte țări și pentru mine... Fiecare meci este examen, pentru că îmi doresc să câștig fiecare meci și fiecare meci este cel mai important. Spuneai că a venit momentul să semnezi cu FCSB, că acesta a fost momentul. Ce te-a determinat să vii aici, deși ai refuzat de atâtea ori în trecut să semnezi cu acest club? Nu am vrut să aștept prea mult, pentru că am așteptat o bună perioadă de timp în care am fost liber de contract și nu am vrut să exagerez, să pierd prea multe.
am decis să vin la un club cu tradiție și care luptă la titlu. Asta înseamnă că ultima dată când ai refuzat-o pe FCSB ai și regretat? Nu neapărat că am refuzat, pentru că am avut discuții aproape în fiecare perioadă de transfer. Exact. Și asta a fost alegerea mea. Ce mesaje ai primit din partea fanilor dinamoviști, în primul rând, pentru că ai un trecut dinamovist? Nu de bine. Nu de bine? Dar din partea celor de la FCSB, ce ți-au spus? Am fost primit super, sunt mulțumit. De fapt, sunt fericit. Mă bucur că am fost primit cu atâta fericire și, cum am zis, sper că, de fapt, mie îmi place să răspund pe teren. În cât timp crezi că vei reveni la echipa națională? Asta, normal, depinde și de evoluțiile mele. Cât mai repede, sper. Crezi că și meciul următor vei juca titular după ce ai fost schimbat la pauză azi? Eu voi face datoria la antrenamente, 100%, și dacă mi se va da șansa, cu siguranță. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Bun! Dur rechizitoriu, dar e logic, știi, unde vii. Da, nu-i va fi ușor. Crezi? Da, 100%, pentru că... Are ștampilă după meciul ăsta deja? Nu, Teresa. Adică nu cred așa repede după 45 de minute. Pentru că vorbim, este un jucător care a evoluat la echipa națională. Tu erai curață când a venit? Da, da. Și cam cât a avut nevoie? Păi, nu putem să facem comparație între el și Rață, pentru că jucase la un nivel. Dar eu spun că nu-i va fi ușor la FCSB, pentru că vine la o echipă unde o echipă care atacă scuză-mă, mereu. Scuză-mă că iar te întrerup, dar e Olaru și Olaru știm bine că sunt multe de discutat cu el. Okay. Multe situații de a marca. Din păcate nu am reușit și asta ne-a făcut să luăm doar un punct în această seară. Cât de dezamăgiți sunteți? Bănuiesc că vă gândeați că o să câștigați. O să dezamăgiți fie un meci mult mai ușor. Da, ne doream să obținem victoria. Am văzut celelalte contracandidate s-au cam încurcat și trebuia să fie etapa noastră. N-ați reușit fost așa, să profitați. Nu a fost așa și sperăm să continuăm să ne antrenăm la fel de bine și când vine meciul să o facem mult mai bine și să reușim să marcăm. Mereu după meciurile naționale, parcă începutul e mai greu? Da, pentru că s-a văzut și în această seară, n-am avut ritm la construcție, am fost foarte lenți și de asta nu am reușit nici să marcăm. Am avut situații destul de bune, dar n-am reușit. Este chiar primul meci în care nu reușiți să marcați. Da, din păcate, pentru noi și aici acasă, în fața fanilor, trebuie să muncim mai mult și meciul viitor să ne luăm revanșa în față la Petrol. Dar a fost voluntariu un adversar atât de puternic? Nu știu dacă a fost de un adversar. De dificil în așa fel încât ei să nu voia să s-au apărat să și au încercat să ne contraatace. Știam că acesta este stilul lor. Am pregătit asta la antrenament. Dar, cum am spus, n-am reușit să marcăm și asta ne-a făcut să obținem doar un rezultat de egalitate. Ce vă pune mai mult în gardă în acest moment? Egalul cu voluntari sau faptul că Petrolul a bătut-o pe Craiova acasă? Cred eu că jocul nostru trebuie să ne uităm prima dată la noi și după să analizăm adversarul și să fim pregătiți pentru meciul viitor. Crezi că există vreo șansă să scăpați locul întâi în acest moment? Sau trebuie să muncim să... Pentru că ce trebuie pune presiune pe voi asta. Da, trebuie să muncim noi, să ne câștigăm noi meciurile noastre și dacă vor fi pași greșiți din partea lor, să profităm de acest lucru. Darius, cu siguranță toți fanii naționali și fanii FCSB-ului așteaptă o explicație din partea ta pentru ceea ce s-a întâmplat. Spune-ne versiunea ta, pentru că am auzit două versiuni, una din partea clubului, una din partea staff-ului echipei naționale. Ce s-a întâmplat? Da, după părerea mea, cred eu că s-a discutat prea mult pe acest subiect. În opinia mea, nu a fost niciun caz Olaru. Nu cred eu că trebuia să ies eu să dau o explicație, pentru că a fost ceva. M-am lovit la antrenament cu două zile înainte de meci. Același lucru l-a pățit și Mihailă și asta a fost, am respectat decizia lor și cred eu că trebuia să se discute mai mult despre faptul că suntem la 3 puncte de calificare, nu de faptul că n-am fost eu sau că dacă eram în teren sau dacă eram în tribună sau dacă eram pe bancă. După părerea mea, acesta
acest lucru m-a deranjat și am văzut că s-a scris foarte mult. Nu cred că în asta constă personalitatea mea, să ies eu să dau declarații pentru presă. Dar este adevărat că tu i-ai spus staffului echipei naționale că nu te simți bine sau stafful a luat decizia? Da, stafful cu mine a luat decizia să fiu lăsat în tribun. Erai apt să joci? Adică îți doreai să joci? Ai fi jucat dacă stafful n-ar fi zis? Dacă s-a luat decizia să joc, jucam. Dacă s-a luat decizia să stau în tribună, am stat în tribună. Am spus că respect decizia selecționerului și muncesc pentru aici la club ca să continui să fiu acolo la național. Pentru că îmi doresc și cred eu că avem două meciuri foarte importante și trebuie să ne calificăm. Te-a afectat în vreun fel faptul că ai fost lăsat în tribună? M-a afectat ce s-a scris după mai mult, după meci. Mă așteptam să vorbească mai mult despre meci, nu despre cazul meu. Cazul meu. Mulțumesc. Mulțumesc. Bun. Ai avut dreptate că... Îmi cer scuze că te-am întrebat, dar era important ce... Ce ați înțeles din declarația asta? Pandi? Că a fost apt și că l-a trimis în tribună. Așa. N-a avut absolut nimic. Dacă se apela la mine, intream și jucam fără probleme. Da. La fel am înțeles. Și acum el a dat și un exemplu cu Mihailă. Da, a și spus, Mihailă la fel ca mine, da. Mihailă a jucat, eu în tribună. Deci același lucru. N-am fost mai accidentat decât Mihailă. Da, și atunci de ce a fost nevoie de toate comunicatele alea? Așa e la noi, nu știu. Întortocheate, medicul a vorbit ceva, Edi Iordănescu ceva. Adică un schimb de ăsta de explicații. Adică nu și-a asumat nimeni că era simplu, asta a fost decizia să meargă golarul în tribună. Așa am decis eu să merg golarul în tribună. Și ce gata. Trebuie să... Elias Aralambus. Unfortunately, we didn't do the things as good as we had to. Nu am făcut lucrurile cum trebuia să le facem. We didn't perform in our best way. Nu am evoluat la nivel maxim. For sure we have things to improve for sigur, the future because avem lucruri de îmbunătățit. Really, the way we played today, I personally didn't like. Nu mi-a plăcut felul în care am jucat astăzi. We made many easy mistakes. Multe greșeli ușoare cu mingea. We didn't keep the ball well. Nu am ținut mingea cum trebuia, nu am avut posesie. Am căutat. Trebuie să găsim rapid motivul. In the next games. I'm not ca să, să rezolvăm problema asta pentru meciurile următoare, nu voi căuta scuze, trebuie doar să corectăm erorile, să ne îmbunătățim, nu e sfârșitul lumii, am avut o zi proastă, chiar și într-un asemenea meci slab, în ultimele minute am avut ocazia de a marca și să luăm toate punctele. Din păcate nu am marcat. We have to continue. We have to continue. It's a long way. We have to continue. Dar trebuie să continuăm. E un rezultat prost, dar trebuie să continuăm să muncim, că este un drum lung. E primul meci în care nu marcați în acest sezon. Am avut ocaziile. Nu am jucat atât de bine, repet. Cu toate astea am avut ocazii. Am avut bara lui Băluță de la final. Uneori mingea nu vrea să intre. Dar, repet, trebuie să ne îmbunătățim. Cât de rea este accidentarea lui Coman? E prea devreme să ne dăm seama. Doctorii îl vor vedea mâine. Și vor decide, vor spune cât de gravă este accidentarea. Ce s-a întâmplat cu Rotariu? Nu am jucat atât de bine în prima repriză, trebuia să schimbăm anumite lucruri. Am decis să-i scoatem pe Alexandru și pe Roti. Acesta a fost planul? Nu. Asta a fost schimbările de la pauză și atâta tot. Cum vi s-a părut jocul? Nu e doar el. Nu doar el. Noi ca echipă n-am fost ceea ce trebuie. Trebuie să jucăm și putem să jucăm mult mai bine.
Nu trebuie să vorbim de un jucător. Toată echipa, ca echipă nu am fost buni și trebuie să ne îmbunătățim. Următorul meci împotriva Petrolului, care a câștigat asta împotriva Craiovei, cât de greu va fi? Toate meciurile sunt complicate. În toate meciurile, dacă nu in our best shape, we will have problems. Și dacă nu suntem în cea mai bună formă, putem întâmpina probleme. Trebuie de mâine să începem pregătirea meciului cu Petrolul. Avem nevoie de toate punctele pentru echipă. De ce aveți nevoie? De-abia am terminat meciul. Haideți să analizăm, să vedem unde sunt problemele, dar e clar că trebuie să îmbunătățim. Vă îngrijorează? Nu pot să fim mereu la nivel maxim. Când nu jucăm bine, noi suntem cei care trebuie să găsim soluțiile. Dar nu este sfârșitul lumii. Este doar un meci prost. Chiar și așa puteam să marcăm. Nu o să vorbesc de penalti. Mi-au spus că e hands. Eu n-am văzut faza. Cei care au văzut-o mi-au spus că a fost hands. Dar aveți specialiști? Ei știu mai mult decât mine. Da. Elias Aralambus, apropo de accidentarea lui Coman, haideți să vedem secvențele. Pentru că evident este jucător numărul 1 al echipei. Aici avem secvența ieșirii lui. A mirat pe toată lumea, cred că, în locuirea. Da. El zice că are o problemă la coapsă, la coapsa dreaptă, pricep, și poartă un dialog acolo. Hai să încercăm să deslușim ceea ce s-a întâmplat și după aia să vedem și felul în care urcă scările după accidentarea asta. Da? Trece pe lângă Aralambus. Îi spune ceva medicului și părăsește terenul. Da? Îl preia meme și îl vedem urcând câte două trepte. Acum nu vreau să dau o, cum să spun, vreo semnificație, dar când ai probleme musculare poți să urci, e ușor să urci câte două trepte? Păi depinde ce probleme. Dacă ai ruptură, ți-e greu. Dacă n-ai ruptură, probabil că poți să le urci. Uh-huh. Nic? Ciudat e că doctorul nu știu ce să-l vadă. Nu... Adică ne-a venit 40 ochii, poate ori fi că se duc la pauză. Și-l văd la pauză, dar nu s-a dus nimeni să... Sau o fi fost înainte vreo fază în care... Doctorul, păi și cine e acolo? Cine acolo e Coco, e masorul. A, masorul? Da. Masorul și cine vine din urmă? Măchiță. Cel de-al... Ovidiu Curti, nu. Nu, Curti. Da, Curti. Curti. Da, să zice Curti cu el, care și Curti e ok, care se pricepe la treaba. Adică... Mă gândesc dacă era ceva mai grav, nu putea să urce așa. 100%, dacă avea ceva grav, te doare la mers. Nu putea să urci așa câte două trebuie dacă era ceva mai grav. Adică asta e observația. În principiu, cred că nu este foarte grav. Știi? Adică poate mi se pare, uitându-mă... Poate o contractură și asta nu, că înseamnă că în câteva zile poate să fie din nou. În câteva zile? Da, dacă e o contractură mică, da, poate să fie într-o săptămână, să zicem, păi poate dacă să fie, s-a reparat în 3 zile după ruptura aia de 25 de centimetri la Mariana. Păi devine, dacă se duce la Mariana, da, e, în 3 zile asta e pe mi teren. Se pare că într-o oră ești gata, nu? dacă Mariana, după aia de jumătate de metru ai fost în 3 zile, ce să fii după asta? După asta, într-o oră, n-ai nicio problemă. La ce am văzut așa când a ieșit el de pe teren, cred că înainte, cu câteva minute, el a avut cu doctorul o discuție, cred. Ruptura nu este 100%, el că n-ai, nu pare nimic dintr-o ruptură, adică pare că merge normal, da. Și n-ar nu dau, felul în care urcă treptele, că știi cum e, dacă urci doar, să spunem, dacă urca doar cu un picior treptele, să zici că la ălălalt îl ținea un pic, dar el urcă și cu dreptul și cu stângul, exact, câte două. Exact, nu-ți dă impresia că are ceva. Și nu când merge, simțit. Și când nu, merge, n-are nimic, merge normal, e mersul lui normal, da. Nu, a simțit ceva, probabil, și a crezut, da. A zis, băi, mai bine mă opresc, că n-are rost să fac o ruptură, cred, probabil. Da. Și nu, să aibă nimic, teoretic. Dar știi ce vreau să remarc? M-ar mira să aibă vreo ruptură, mergând așa. Da, nici eu zic la fel. Ce vreau să remarc, îmi place, îl vreau și pe Tavi Popescu, l-am văzut și pe el acum. Uitați-vă la fotbaliștii noștri în România,
toți cu Jean-Pierre tăiat, toți. Majoritatea nu e cu Jean-Pierre tăiat la spate. Eu n-am mai văzut niciun campionat. Iau gambe, ca lumea. Așa, pe, mare de tot. Tăiați cu el, Jean-Pierre la cine spate. Nu, acum îl văd pe Tavi Popescu. Tavi Popescu. Dar sunt în are campionatul gambe nostru de tot. Foarte mulți. Normal, păi nu vezi de-aia. Jean-Pierre tăiați la spate. Deci foarte mulți jucători. Nu Mitriță astăzi, Mitriță. Dar sunt mulți în campionatul nostru, foarte mulți. Da, da, Mitriță parcă față de Tavi Popescu are ceva acolo. Are să de două ori mai mult acolo. Da. Nu să ne uităm la fotbaliștii, dar ce fac și ei bine. Cum fac lucrurile, noi ne tăiem Jean-Pierre la spate. Are? Are, are tăiat Griliș, cred că. Nu, cred că le-a relăsat. Nu, le-a relăsat. Lăsate? Nu vede campionatele atât puternice, nu vede niciun jucător așa. Nu știu, eu n-am văzut un jucător să fie și... Griliș are, are Jean-Pierre mai lăsat. Și are și niște gambe așa de... Bine, Griliș are, are de-alea de... Adică eu dacă fost... și le taie el, nu zici nimica, știi? Zici, bă, te bă, e o problemă, da, acolo că ai dita mai gamba. Sângele. Dar tu când ai scobitorile alea, ce să tai? Nu, dar am văzut, pentru nu, ce să-ți iasă? Ce? Mai mult la noi în România, ce strânge Jean-Pierre aia? Sarea de la Stixuri. Ce strânge Jean-Pierre aia, te întreb? Trebuie dita mai găuroiul în spate acolo. Sarea de la Stix. Că nu este aveam, ceva uite, de exemplu, aveam un coleg, Paul Codre, care avea niște gambe, de, dar nu l-am avut și atât să tăia sau... Să simtă nevoia. E o modă, tot felul de modă. E o modă la noi în România. Da, la noi în România. Se iau unii după alții, ce te miră. Nu, după noi nu se ia nimeni. Nu se ia nimeni după noi. Noi nu lansăm nimic, nicio modă, că nu se ia nimeni după noi. Da, dar nu am pus niciodată. Dar își puneau colegi de-ai tăi, nu? Păi atunci ieșise, că trebuie neapărat, că respiri, dacă n-ai de aia pe nas. Acum nu mai își pune nimeni. Parcă am văzut un tenismen cu aia pe nas. Da? Da. Acum îți pui la gură, ai văzut? Acum îți pui la gură, trebuie să ai gura închisă și să dormi și să te antrenezi. Plasture la gură, gura închisă. Unii ar fi bine să-l țină. Da, da, da. Îți dai seama tot felul de tâmpenii inventate. Absolut. Absolut. Ok. Ar fi și întrebarea legată de Djokovic. Ce mai e Djokovic la clubul ăsta? Adică te uiți într-un meci de ăsta, începe Lixandru. Deci e clar, Lixandru, deja ai... Șut oricum era bătut în cuie, Olaru era deja bătut în cuie, după care ai Ovidiu Popescu și Lixandru, care par în momentul de față a fi înaintea lui lui Djokovic. El este rezerva lor. Nu? Deci a câta soluție? Păi, a treia acolo. Pe postul de inter dreapta. Da, a treia. Joacă ori Lampard, ori Lixandru acum, a jucat Lixandru titular. Iar el... Pentru că a intrat și Băluța asta la un moment dar nu juca tot acolo, pe poziția nu, a intrat în partea dreaptă. Nu știu, dreapta, după care nu, vârf, parcă ceva, nu știu ce a intrat, cum a intrat. Uh-huh. Dar Djokovic pare că e out, așa mi se pare mie. Dar adică, aveți o explicație? Adică vedeți o logică în treaba asta? Nu e pe logică. Uh-huh. Gigi consideră că nu e bun, nu-l ajută, nu-i place, salariu mare și trebuie să scape de el, probabil că o să vină Djokovic acum în iarnă să zică lăsați-mă să plec că vreau să joc, nu vreau să stau pe aici și de fapt acolo s-ar ajunge. Dacă continuă să rămână pe bancă. Poate a avut ceva, habar n-am astăzi, nu știu ce. Dar să nu bagi deloc, adică bagi pe toată lumea, numai pe el nu. La un moment dat schimb fundașul stânga, bagi pe Ganea și iese Radunovic. Bine, n-am înțeles nici aia cu Ganea. L-ai băgat pe Ganea ca să facă ce? Să dea niște centrări? Cui să-i pună pe cap lui Băluță? Care era jumătate din toți fundașii aia centrali. Da? Pentru cine să dai? Adică de ce să bagi? Pentru Miculescu, la un moment dat, să vină. Miculescu. Că Miculescu apare le acolo. Păi și ce era Radunovici centra prost. Da, nu, cred. Da. Poate nu-ți mai place nici de Radunovici atunci. Păi l-ai adus pe Ganea, pui puțină presiune și pe el. Probabil, că asta e ideea. Asta e ideea. Vis-a-vis de Băluță, din ce știu eu și ce l-am văzut așa în ultima perioadă, eu cred că el în zona centrală ar da mai bun randament. Adică ori Inter... Dar nu vârf niciodată. Ori Inter, ori, să zici, atacant, dacă... Dar eu cred că în zona centrală ar da mai bun randament. El nu a mai jucat de mult în zona laterală. Mie mi se pare că pe bancă, la cum arată, de cea mai bună, cel mai bun randament. Într-adevăr, nu a intrat bine astăzi, dar pe a avut acea ocazie. Încă pe bancă. Da, păi, și? Hai că stai un pic, hai să o luăm. Nu, vârf nu poate, că n-are cum să joace vârf. Când nu dai pase de 5 metri, 3 metri, când nu nimerești o pasă într-un meci, aproape nicio pasă n-a nimerit, da? Era să-i pună Dumnezeu mâna în cap cu aia și să dea gol. Dacă nu dai o pasă la 3 metri, la 5 metri, aproape un meci,
cât ai intrat tu, da, în repriza a doua. Păi pot să te pun oriunde. Adică doar acolo cu Daua și Inghezana, că acolo poți să pasezi. Mai aici la el, la el mi se pare că e de la cap ceva, pentru că să joace așa în halul ăsta nu credeam. Da, adică vrea să dea o pasă în minutul cât era, 80 și ceva, da, înapoi, erau doi jucători la 20 de metri distanță unul de altul și îl dă exact în mijloc pasa. La 10 metri, la de, 10 fiecare. Metri de fiecare, adică băi, nici pasa asta nu dai ca lumea, adică ceva e, e ceva cu el, adică nu, problema nu este e că cum trebuie. El nu joacă meci de meci titular. De asta la Craiova juca meci de meci titular, capitan de echipă, avea încredere. Este un jucător care te-și dă încredere. Și nu doar lui, la orice jucător. Dacă un jucător îl bagi și îl scoți minutul 45, dacă asta după aia problem. Îl bagi 30 de minute, după aia nu mai bagi, iar îl bagi 45 de minute, n-ai cum, n-are cum să aibă cu constanță jucătorul ăla. Da, trebuie să fie jucător să joace meci de meci, să fie atât de jos, atât de repede. Da? Cât de, cum a fost? Când am fost eu, în perioada cât am fost eu, a fost cel mai bun jucător. Da. De departe așa cel mai bun. Da? În două luni de zile a ajuns Cornea, nici mai juca titular și când intra și nu juca cum trebuie. Adică nu avea randamentul bun. Nici două luni de zile. Asta se întâmplă și cu Boluță. În momentul când un jucător nu are continuitate, când nu joacă meci de meci, poate joace și prost. Dacă ai încredere, lasă-l în teren dacă are niște calități, pentru că la Craiova așa se întâmpla. Că nu juca nici la Craiova meci de meci, dar juca bine. În 10 meciuri îi juca 7 meciuri, bine. Lasă-l în teren. Da, pentru că are calitate și dă încredere. Mult timp e asta. Acum ce a jucat el, știi, ca și cu Rotariu, ce a jucat el pe la Dinamo. Păi pe la Dinamo ce a jucat ea cu 8 ani, cât? 10 ani? Da. Dar Rotariu să fie... De atunci Rotariu a avut sezoane întregi în care nu a evoluat. Adică nu discutăm, Rotariu a avut 3-4 ani în care nu a jucat fotbal. Adică el a figurat într-un lot. El s-a antrenat, dar el a jucat în Kazahstan. Primul sezon, că al doilea sezon n-a mai jucat. Da? Am impresia că senzația era că după fiecare sezon bun, când aveai impresia, vine al doilea sezon în care nu mai, cam la toate echipele. Primul face ok, după care nu mai joacă. Aici se pune problema acum la el, pentru că el a jucat la Dinamo, într-adevăr, a făcut-o bine. Dar a jucat la Dinamo, care nu era Dinamo la care se lupta la campionat, care să domine adversarul, care să ducă peste adversar. Nu, a jucat la un Dinamo care era pe locul 5-7, la mijlocul clasamentului, care juca contra-atac și lui îi prindea bine lucrul acesta, în care avea spații. Acum la FCSB este diferit. Acum nu mai ai spațiile alea pe care le aveai atunci când jucai la Dinamo. Aici în aglomerație, trebuie să joci rapid, trebuie să fii bun unul contra unul, să ajungi în careu la finalizare, bine, să dai el, gol. La el, adică va trebui să facă treaba asta, nu-i va fi ușor. Dacă cineva îi pune ștampilă din momentul de față, nu cum s-a mai întâmplat cu Gigi Becali. Dar n-ai cum, da. Normal zici că nu poți. Normal nu poți, dar ține minte, Gigi, 45 de minutele astea. Bă, asta mă gândesc. Adică dacă în mod normal, nu ai avea, tu n-ai putea. Omul ăsta n-a mai jucat din mai, da? Tu teoretic ar trebui să-i dai măcar o lună, o lună și ceva timp ca să intre într-un ritm de joc. Tu nu trebuie să-l bagi titular, aia este primul lucru care trebuie să se întâmple. Felixandru trebuia pe poziția aia, se pare că poate să joace acolo? Nu cred că poate să joace. Nu în meciurile astea în care trebuie să joci, să driblezi, exact cum ai spus, să scoți om din joc, să se ducă, să facă pe Interul. Nu e Inter, pare că tot timpul este în spatele mingii. Nu cred că știe să joace. Probabil că la unele meciuri în care trebuie să stai mai bine în teren, poate să fie util, dar la un meci pe care trebuie să-l câștigi, nu s-a văzut cel puțin în prima repriză că știe să joace în poziția aia de Inter. Vi se pare că, nu știu, și cazul, începem să avem și un caz Companio, mie Companio mi se pare că produce. Și astăzi produce ocazii. Cum, necum, din faze fixe, el produce. Și la un moment dat e scos de pe teren. S-a întâmplat să aibă meci în care să înceapă să joace exact înainte să fie schimbat, adică să aibă, nu știu, cele mai bune minute ale lui din meci să fie chiar atunci când e schimbat. Păi el a avut două ocazii mari, să nu din faze fixe. În fază de joc a avut două ocazii. Da. Aia cu pasa Rotariu și a dat cu stângul și a avut-o pe aia din centrale cu capul în care a dat în plasa laterală. Iar ocazie mare. Adică el își creează ocazii. Dacă i-a dus mingi în careu, el este periculos. Dar și el trebuie lăsat să joace 90 minute. Pentru că un atacant să prindă încredere și să marcheze golul, trebuie să joace.
pare că și el, și Băluță, și Rotariu, și Miculescu sunt cam în momentul ăsta din același film. Ajung să joace foarte puțin, schimbați foarte rapid și nu au, nu mai știu oamenii absolut nimic. O iau în jos toți. Jucătorii care sunt cei mai buni sunt Olaru și Coman, jucătorii care joacă cel mai mult. Meci. Da, meci de meci și șut. Da? Da. Care este altfel. În rest, toți ceilalți te uiți la ei și n-ai, nu au cum să fie bun.